Cea din tâi vânătoare, de Vitali Bianchi. Cățelușul s-a săturat să tot fugărească găinile prin curte. Ia să mă duc eu, își zise el, să vânez animale și păsări sălbatice. Se furișă pe sub poartă și o zbughi spre luncă. Sălbăticiunile, păsările și gângănile îl văzură și fiecare își zise ceva în gândul său. Buhaiul de baltă își zise, eu am să-l păcălesc. Pupălzaș zise, pup, pup, eu am să-l uluiesc. Cap în tortura își zise, eu am să-l sperii. Șopârlaș zise, eu am să scap de el. Omizile și fluturii și greierii își ziseră, noi o să ne ascundem, iar eu am să-l pun pe fugă, își zise gândacul bombardier. Noi știm să ne apărăm fiecare în felul său, își ziseră cu toții în gândul lor. Cățelușul ajunse aproape de lac și lângă stufărișul de tresti, văzu un buhai de baltă, stând într-un picior în apă. Apa îi venea până la genunchi. Îndată am să-l prind, își zise cățelușul și se pregăti să-i sară în spinare. Dar buhaiul de baltă se uită la el și intră în stufăriști. Vântul alerga pe lac și mișca trestiile. Trestiile se legănau înainte și înapoi, înainte și înapoi. În fața cățelușului, dungi galbene și cafenii se legănau înainte și înapoi, înainte și înapoi. Buhaiul de baltă stătea în stufăriș, se lungise, făcându-se subțire, subțire și era colorat tot în dungi galbene și cafenii, precum trestia. Stătea și se legăna, înainte și înapoi, înainte și înapoi. Cățelușul holbă ochii, se uită cât se uită, dar nu mai văzu pasărea printre trestii. Ei, își zise el, buhaiul de baltă m-a păcălit. Acum n-o să sar degeaba în stufăriș, mă duc să prind altă pasăre. Ajunse pe o vilă, se uită și zări pe pământ o pupăză. Pupăza se juca cu moțul, ba și-l zburlea, ba și-l netezea. Acum voi sări asupra ei, își zise cățelușul, dar pupăza se lipi de pământ, întinse aripile, își răsfiră coada, iar ciocul îl ridică în sus. Cățelușul se uită, dar pasărea pierise. În locul ei pe pământ era întins un petic pestriț, din care ieșea un ac încovoiat. Cățelușul era uluit. Unde-o fi dispărut pupăza? Oare am crezut că pupăza e zdreanța asta pestriță? Mă duc mai degrabă să prind o pasăre mai mică. Se apropie de un copac și văzu pe o rămurea o pasăre mai mică. Era cap în tortura. Se aruncă spre ea, dar cap în tortura, țuști, în scorbură. Aha, își zise cățelușul, a căzut în capcană. Se înălță pe labele dinapoi, se uită în scorbură, dar în scorbura neagră văzu un șarpe negru care se zvârcolea și săia fioros. De spaimă cățelușului se făcu părul măciucă, sări înapoi și o luă la sănătoasa. Cap în tortura săsâia, în urma lui din scorbură, își răsucea capul, iar dunga penelor negre de pe spinare i se unduia ca un șarpe. Uf, ce m-am speriat! De-abia m-a scăpat cu fuga! De acum n-o să mai vânez păsări, mă duc mai bine să prind o șopârlă. Șopârla ședea pe o piatră, cu ochii închiși și se încălza la soare. Cățelușul se furișă tiptil și hop! Hoță de coadă. Dar șopârla zvâcni și scăpă. Își lăsă coada între dinți și se făcu nevăzută sub o piatră. Coada se mișca în gura cățelușului. Cățelușul pufni, a zvârli coada dintre dinți și se luă după ea. Dar degeaba, șopârla ședea de mult sub piatră, așteptând să-i crească altă coadă. Ei, își zise cățelușul, dacă și șopârla mi-a scăpat, măcar niște gângănii să prind și eu. Privi în jur, gândacii alergau pe pământ, greierii săreau prin iarbă, omizile se târau pe rămurele, fluturii zburau prin aer. Cățelușul se repezi să-i prindă, dar într-o clipă nu mai văzu pe nimeni, se ascunseseră cu toții. Greierașii se făcură nevăzuți în iarba verde, omizile se lungiră pe rămurele și încremeniră. Nu le mai puteai deosebi. Fluturii se așezară pe copaci, strângându-și aripile,
Nu te puteai dumeri care-i scoarța copacului, care-s frunzele, care-s fluturii. Doar un mic gândac bombardier mergea pe pământ, fără să-i pese de ceva, și nu se ascundea nicăieri. Cățelușul îl observă, vrut să-l înhațe, dar gândacul se opri și îl stropi cu o șuviță de lichid usturător, nimerindu-l drept în nas. Cățelușul schelelăi, își luă coada între picioare și o rupse la fugă prin luncă până ajunse acasă, intrând pe sub poartă. Se ascunse în cușcă speriat, nici nasul nu mai îndrăznea să-l scoată afară, iar animalele, păsările și gângăniile își văzură mai departe de treburile lor.